Că la mâini sunt cu noi. Securitate. E buta. Auzi, și mâine YouTube le chință. Da, e mâine. În YouTube. Internet. Da. Prima acum, lăsa asta YouTube mâine. Da, mâine. Da, sigur. Intră la internet, ales. Cu frans cu părul lui frumos. Ia. Mafiot românesc. Din ăla să ai și tu, bă, să faci poză la tine. Nu pe telefon. Nu. Eliminat. Îl lași la internet, YouTube. Geht kein Licht mehr. Kein Licht ist aus. Spicaroi. În telefonul, die faci pe internet. Să când selber. Cu scula. Dai mănânc. Da. Și acolo puțin cum joacă. Șmegere. Poate să dea cu